25 de ani de vechime în învățământ. Și se fac contestațiile și... Da. Și atunci, ce te făceai cu un elev ca mine? Știam că celula din limba latină este originea cuvântului celulă, iar domnul croitorul spunea că sela e o întrebare la care trebuie să caut un răspuns. Păi așa e când elevii indisciplinați pun întrebări din ultima bancă, știi? Salutare, dragi prieteni, sunt Gelu Diaconu și vă vorbesc ca de obicei din Biblioteca lui Gelu. Am ajuns la episodul numărul 3 al podcastului nostru de vacanță, Profesori în Biblioteca lui Gelu, pe care îl realizăm în parteneriat cu editura Paralela 45. Astăzi o avem în Biblioteca lui Gelu, avem alături de noi pe doamna profesoară de biologie Sanda Buvnilă. Sanda, bine ai venit în Biblioteca lui Gelu. Bună ziua și bine v-am găsit. Nu-i nimic. Totul e la liber, să știi. E totul în regulă, emoțiile sunt de înțeles, așa că regia tehnică o să facă în așa fel încât totul să iasă bine. Bună ziua și bine v-am găsit. Da. Ce faci? Cum este aventura într-un București canicular de mijloc de iulie? Cum a fost drumul până aici, în drumul taberei? Foarte cald. Este o adevărată aventură să traversezi Bucureștiul pe vremea aceasta. Păi așa cum spuneam, au băgat ăștia metrou în drumul taberei. Eu am aflat mai târziu. Da, poate data viitoare o să folosești metrou. Chiar e o variantă bună, metroul. Așa, o să vorbim despre manualul de biologie de clasa a 6-a. Este un manual câștigător al licitației organizate de Ministerul Educației în 2023. Am înțeles că este un manual inovativ. Cum e privită toată povestea asta cu manualele inovative? Adică sunt inovative de la un an la altul sau sunt lucruri care se lungesc pe o perioadă mai lungă de timp? Cum este? Este inovativ plecând de la o generație la alta. Cu toate că avem aceeași programă școlară, manualul este inovativ, este bine structurat, este bine organizat, aerisit și foarte bun va fi pentru toți copiii, profesorii și părinților. Am înțeles că este organizat pe 7 unități de învățare. Ce înseamnă asta? Materia este împărțită pe unități de conținut, pe unități de învățare, care cuprind lecții asemănătoare și se predau în bloc. Se termină cu o recapitulare și o evaluare și la sfârșit recapitularea finală și evaluarea finală. E o muncă de echipă aici și va trebui să spunem că ai colaborat cu doi, nu știu, sunteți colegi? Sunteți în aceeași... Nu suntem în aceeași unitate școlară. Nu. Suntem colegi de biologie care am format o echipă. Este vorba despre domnul Alexandru Croitoru de la Colegiul Național Mihai Viteazul și colega mea Alina Pogânceanu de la Colegiul Național Dimitrie Cantemir Vodă, pardon. Vă știți așa de mai multă vreme? Adică cum se realizează echipele astea pentru realizarea unui manual? A fost întâi nevoie de o idee. Cu ideea a venit domnul Croitoru, era pe vremea aceea inspector, se lansaseră manualele de clasa 5-a. Am răspuns pozitiv acestei inițiative, am început să muncim la manual, am mers în continuare. Nu știam dacă se va face licitație pentru manualele de clasa 6-a, cam 70% din el era gata, dar nu ne-ar fi ajuns timpul până la depunerea documentelor pentru licitație să îl terminăm și am cooptat-o și pe colega noastră, Alina, să ne ajute și am reușit în 9 săptămâni să-l aducem într-o formă excepțională, cu ajutorul redactorului, cu ajutorul editurii. Zic eu că a ieșit un manual grozav. Apropo de faptul că este un manual grozav, uite, eu am încă o curiozitate. Pe lângă faptul că manualul este organizat pe 7 unități de învățare, este în conformitate cu programa școlară în vigoare și a trecut cu brio de exigențele evaluatorilor CNPEE. Ce înseamnă asta? Consiliul Național pentru Politici de Evaluare și Evaluare în Educație. Trebuie să vă spunem, dragi prieteni, că doamna profesoară Sanda Buvnilă este profesor de biologie la școala gimnazială numărul 46 din București, gradul didactic 1. Și iarăși un lucru pe care l-am simțit și la interlocutoarea anterioară a noastră, doamna profesoară Adriana Briceac, 25 de ani de vechime în învățământ. Arăți mult mai tânără decât o profesoară care are 25 de ani de experiență în spate, știi? Mulțumesc foarte mult! Sunt de 25
niște ani în învățământ, am terminat facultatea în 1998 la Iași și de atunci sunt în învățământ. Consider că învățământul este un talent pentru mine. Cred că așa m-am născut, să fiu profesor, să predau elevilor la clasă. Mi-a plăcut dintotdeauna să predau, să îi învăț pe cei mici, să mă joc cu ei când eram copil. Și mai târziu, ca adult, am continuat această dedicație pentru copii, pentru a-i face să înțeleagă, să-i educ, să-i învăț, să-i dădăcesc dacă e cazul. Uite, eu n-am fost un elev foarte ascultător. Recunosc că asta a 11-a oară, am mai spus treaba asta de-a lungul timpului. Când eram copil, în gimnaziu sau chiar și în liceu, îmi doream să devin profesor, ca să-mi impun propriile metode de predare, metode care să fie total diferite față de cele care îmi fuseseră mie aplicate, știi, care nu mă împăcam nici de cum. Ai o modalitate de predare inovativă, apropo de ce spuneam mai devreme. Încerci să diversifici, să îi faci pe copii curioși. Categoric. Altfel nu se poate. Copiii mei sunt copii cu minți, ascultători, docili, învață, ne înțelegem foarte bine. Sunt inovativă la modul că după această pandemie folosesc foarte mult metodele online de predare și lucrul acesta îi atrage foarte mult. Este foarte important ca elevii să fie atrași de conținutul materiei respective, așa cum trebuie atrași și de conținutul manualului, să fie bine ilustrat, bine aranjat, concis, legat, ca ei să poată să-l parcurgă cu ușurință. Ce te făceai cu un elev ca mine? Care era așa, avea mereu de bombănit ceva acolo în bancă, în ultima bancă. Cred că am fi avut ceva divergențe de opinie, probabil, dar cred că până la urmă ne-am fi înțeles. Păi uite, ne înțelegem bine aici, dar am trecut de multă vreme de timpul când eram elev, deși mie îmi place să învăț tot timpul. Am învățat lucruri noi și de-a lungul vieții și nu m-am oprit și nu cred că o să mă opresc vreodată. Să reiau un pic biografia, da. Ești metodist și membru în cadrul Consiliului Consultativ al Inspectoratului Școlar al Municipiului București. Corect. Ce înseamnă asta? Pe graiul unui tip inocent ca mine, așa. Mă dau și eu de un copil de clasa 6, știi? În cadrul inspectoratului școlar există posturi de metodiști, profesori care practic îi învață pe ceilalți profesori cum să abordeze programa școlară, orele, lecțiile în diverse situații, îi pregătesc pentru inspecții speciale la clasă, îi consiliază. Eu sunt profesor metodist de 2 ani și am ajuns întâmplător profesor metodist. E o muncă în plus, dar e frumoasă. Înveți tot timpul de la alții, conform spuselor tale de dinainte. Omul cât trăiește învață, în permanență ne formăm, ne perfecționăm, de la fiecare învățăm câte ceva. Păi uite, asta e un lucru bun, pentru că, uite, mă gândeam la un avocat care a absolvit acum 40 de ani. Se întâmplă să fie avocați care pledează și la 60-70 de ani, avocați foarte buni. Ce s-ar fi făcut un avocat dacă ar fi rămas la nivelul de învățare pe care l-a avut în școală, de exemplu, sau în facultate? Nu s-ar mai descurca nici de cum, nu? Categoric. Deci mai avea cum să pledeze, pentru că legea se schimbă tot timpul. Un medic, de exemplu. La fel. Un profesor nu mai zic. Evoluează. Nu mai zic. Plus că sunt alte și alte domenii care sunt absolut schimbate. Deci nu mai ne uităm în jurul nostru, televizorul nu mai seamănă cu ăla cu lămpi, știi, pe care îl aveam acum 50 de ani, să zicem așa. Mai am un punct în biografia ta care se referă la faptul că ești formator național pentru Corpul de Profesori Evaluatori pentru examenele și concursurile naționale în cadrul, și aici revine acronimul ăla, așa, în cadrul Centrului Național de Politici și Evaluare în Educație. Ne spui așa în 2 cuvinte ce înseamnă asta?
e o chestie mult mai extinsă și poate nu e pe înțelesul tuturor. Da, s-au organizat cursuri în anul precedent, 2021-2022, pentru formarea profesorilor de biologie și nu numai, pentru evaluarea concursurilor, examenelor naționale, pentru bacalaureat în special. Și am fost formator la aceste grupe de profesori pentru evaluările naționale. Da, și corectezi și efectiv, corectezi, da? Da, sigur. Și ești severă? Sau sunt chestii grilă, a răspuns copilul, nu știu ce, și avem baremul în față atunci când corectăm și noi trebuie să urmărim foarte bine acest barem, să cântărim spusele copilului de pe teza respectivă, în așa fel încât să nici nu-l avantajăm, dar nici să nu-l dezavantajăm, ci să-l punctăm exact pentru ceea ce a scris. De aceea, nici diferențele dintre profesorii evaluatori nu trebuie să fie foarte mari, pentru că atunci se trece la o altă echipă de evaluatori. Am înțeles, și se fac contestații după aia. Și se fac contestațiile și da. Și atunci se iscă furtună. În general, contestațiile se fac în ideea că pot să primesc o zecime în plus, ceva în plus la nota pe care am obținut-o. Cam pe acest principiu se merge din partea elevilor. Știu, dar uneori se face o nouă corectură și copilul primește o notă mai mică. Cum de multe ori, de foarte multe ori. Da. Dar asta nu presupune o greșeală anterioară? Nu presupune o greșeală anterioară, depinde de stilul fiecărui profesor și de modul în care a văzut în acel moment baremul și teza elevului respectiv. Poate să considere că a punctat cerința corect și primește punctajul maxim, sau al doilea profesor consideră că nu e chiar complet răspunsul și dă un punctaj intermediar. Deci nu e pe principiu bad cap, good cap. Nu, deci nu. Un profesor mai bun zice, hai că uite aici a spus copilul ceva și îi dau o notă mai bună, știi? Și după aceea vine contestația, pentru că elevul vrea ceva mai mult și vine un alt profesor care spune ce înseamnă asta, nu știu ce, nu e bine aici. Așa. Să revenim totuși la ceea ce ne interesează, la manuale, la manualul de biologie, de clasa 6-a, și aș vrea să te întreb cum se lucrează efectiv la un manual. Sunt momente în care există diferențe de opinii între cei care lucrează, între membrii echipei respective? Desigur, pot să apară divergențe. Una dintre ele, pe care mi-o aduc acum aminte, este etimologia cuvântului celulă. Eu am găsit în dicționare și știam că celula din limba latină este originea cuvântului celulă, iar domnul croitorul spunea că cela este originea cuvântului și doamna redactor în cele din urmă mi-a dat mie dreptate. Eu am trecut ambele variante în manual și a rămas celula ca origine a cuvântului. Și altfel, elaborarea unui manual, pentru că nu înseamnă doar aceste mici... Dar am trecut peste ele, ne-am înțeles. Cum se face? Vă întâlniți sau comunicați prin canalele obișnuite? În general, vă prezentați? Da. Pe WhatsApp am comunicat. În general, de întâlnit nu poate fi vorba. Suntem foarte ocupați și solicitați noi ca profesori și timpul este foarte limitat. De aceea și munca pentru manual s-a realizat în fiecare clipă liberă pe care am avut-o. A fost o muncă enormă, o muncă titanică, să spun așa. La întrebarea asta am eu așa o chestie adițională, pentru că sunt curios. Sunt cazuri în care, de exemplu, sunteți lăudați pentru munca voastră, pentru ce ați făcut, pentru produsul finit, manualul respectiv, dar probabil că sunt și cazuri când sunteți contestați. Cum negociați toată povestea asta atunci când primiți și critici? Încă nu am primit critici, decât laude. Până în acest moment, noi considerăm că este un manual foarte bun și sunt convinsă că va fi apreciat și de colegii mei, profesori, și de elevi, dar și de părinți. Pentru că spuneai mai devreme cum trec părinții peste diverse situații, cum își ajută copilul să învețe. Evident că manualul este un instrument util și lor. Au manualele în anul 2023 același rol formator pe
care l-au avut dintotdeauna. Acum, canalele și de comunicare și de informare sunt absolut diverse. Ne luăm informațiile din multe surse și totuși manualul are rostul lui. Care este rolul manualului în acest an al... Manualul cred că este acum mai important decât niciodată, pentru că informația, așa cum spunea, este la îndemâna oricui din diverse surse, dar una este să fie bine structurată și alta este să fie la întâmplare. Nu se știe peste ce poate da un copil de clasa 6-a. Plus de asta, el trebuie să studieze și manualul este la îndemâna lui. Sigur vor fi profesori care vor preda după acest manual de biologie de clasa 6-a. Presupun că există un interes din partea lor să cunoască tot conținutul, să vadă cum își reglează propria modalitate de predare. În contextul ăsta te-aș întreba ce așteptări are un profesor de la un astfel de manual? Întotdeauna când eram pusă în situația să aleg un manual din cele publicate pe site, le luam și le studiam în așa fel încât să corespundă cerințelor mele. Adică să fie bine organizat, bine structurat, să aibă informația științifică corectă, să aibă activități care să-l ajute pe elev să învețe și să înțeleagă conținutul științific și cred că manualul nostru îndeplinește aceste criterii pe care eu le caut de fiecare dată într-un manual. Uite, vorbim despre un manual de biologie care ridică și anumite sensibilități. Copiii cărora le predai din manual au anumite sensibilități. Mă refer la punctul în care ajungi să le predai despre particularitățile, să le numesc așa, corpului uman, nu? Cum negociezi toată situația asta? Pentru că trebuie vorba aceea, să le faci niște schițe, să le faci desene, să intri în amănunte și așa mai departe. Cum tratezi situațiile de genul ăsta când sunt anumite subiecte care încă sunt tratate drept tabu? Copiii să treacă prin diverse sensibilități, așa cum spui tu, la vârsta aceasta. După mine, anatomia și fiziologia la clasa 6-a este foarte grea pentru ei, dar trebuie să îi iau cu tact, să îi fac să înțeleagă că trebuie să se accepte așa cum sunt ei, sunt cei mai valoroși, așa cum sunt, și subiectele tabu le abordăm direct, deci nu fără... Adică vreau să spun și putem să vorbim deschis, știi? Adică mi-aduc aminte că atunci când a venit momentul în sfârșit să ne predea doamna profesoară de biologie reproducerea umană, toți golanii din ultima bancă rângeau și făceau mișto de acolo, știi? La asta mă refeream, la faptul că există astfel de subiecte care pun copilul nu doar într-o situație de cunoaștere, ci și într-una, nu știu, așa mundană, nu? Da, așa este. Reproducerea o facem abia la clasa 7-a, când sunt puțin mai maturi și puțin mai deschiși la minte, să zic așa. Singurul subiect care ar putea să pară tabu la clasa 6-a este cel legat de igiena alimentației, despre obezitate. Aici cred că este o problemă în ce privește subiectele tabu de la clasa 6-a. Dar le abordăm firesc, normal. Copilul trebuie să se accepte. Bănuiesc că poate că sunt și copii care au anumite probleme, nu? Da, exact. Da. Și în asta constă... Și trebuie să înțelegem toate posibilitățile, toate variantele, în așa fel încât să nu se ajungă la discriminare, la discuții urâte, Nu avem parte de așa ceva. Și în contextul ăsta, cum este relația cu părinții? Adică relația, nu știu, profesor-părinți, poate au părinții depus anumite întrebări care privesc sensibilitățile astea. Prin intermediul manualului, probabil că părinții văd lucrurile astea. Cum se folosesc? Cum este
relația asta dus întors între... De fapt, e o relație triunghiulară, nu? Deci copil, părinte, profesor. Da, suntem parteneri, noi și părinții, pentru educația copilului. Mizează binele copilului până la urmă. Nu am avut niciodată reclamații sau părinți care să fie nemulțumiți de subiectele abordate. Poate de notele din test uneori, cu multă vreme în urmă, dar nu se mai întâmplă. Dar suntem în regulă din punct de vedere al subiectelor abordate. E bine, uite, asta mă face să fiu un pic mai optimist. Pentru că tot am vorbit de copii, deci i-am pus pe ei în față, pentru că sunt cei mai importanți până la urmă. Copiii ce așteptări au de la un astfel de manual? Copiii sunt inocenți. Nu prea știu ei pe ce lume trăiesc. Adică iau totul de-a gata? Da, în general, totul de-a gata, depinde de profesor, ce anume cere de la copilul respectiv. Sunt mulți copii care nu deschid manualul, decât la insistențele profesorului. Eu obișnuiesc să-l folosesc și în clasă, îi pun să citească, să văd dacă înțeleg. Evident că le dau de lucru și acasă, dar depinde foarte mult de aluatul din care este făcut copilul. Sunt foarte diversi. Sunt copii foarte buni care studiază din proprie inițiativă, știu totul din caiet, totul din manual, vin foarte pregătiți la oră și copii care nu vin foarte pregătiți sau nu vin pregătiți deloc la ore. Depinde de la situație la situație, de la copil la copil. Care sunt, după părerea ta, punctele forte ale acestui manual? Punctele care fac diferența față de alte manuale? În primul rând, manualul este structurat pe unități de învățare. Fiecare lecție are mai multe rubrici. Întotdeauna ne ancorăm cunoștințele pe care le vom învăța, de cunoștințele pe care le avem deja. Avem rubrică de etimologie, mergem la originea cuvintelor biologice, care sunt evident mai grele pentru ei. Și așa se explică, scuză-mă, așa se explică și denumirea în limba latină, Exact, da. Avem și o rubrică de află mai multe, conținuturile sunt foarte diverse. Pe noi ne interesează să formăm cu acest manual niște competențe elevilor pe care să le poată utiliza pe parcursul vieții lor, pornind de la competențele cheie europene, la competențele generale din programă, competențele specifice din programă, în așa fel încât să le atingem pe toate. Pe vremea când eram eu copil, elev și așa mai departe, era de neconceput pentru mine să existe pentru aceeași materie mai multe manuale. Era manualul unic, știi cum se întâmpla. Astăzi lucrurile stau cu totul diferit, există o diversitate și am înțeles că e un lucru foarte bun, nu mă pricep la treaba asta, dar bănuiesc oricum că este un lucru foarte bun, că există această diversitate. Aceste manuale se diferențiază, nu unul de celălalt. Poate nu în Caragialescul, da, știi ce vreau să spun. Dar totuși să există diferențe între manualele de biologie, vorbim clar despre asta. Ai observat aceste diferențe? Cum sunt doar nuanțări sau sunt diferențe fundamentale? Față de manualele mai vechi, diferențele sunt foarte mari, să zic așa, din punct de vedere al calității grafice, al metodelor folosite, a structurării conținutului în manual. Față de manualele care au apărut acum, sincer, nu pot să vă spun care sunt diferențele, că nu am apucat să le studiez pe toate, abia astăzi s-au lansat pe site. Așa, uitându-mă în mare, manualele au și părți comune. Am găsit multe imagini în alte manuale care se regăsesc și la noi în manual. Conținuturile depind de cum au fost concepute și cum au fost scrise de către autori. În principiu, sunt competențele cele care trebuie formate la elev prin intermediul acestor conținuturi. Dar, în mod esențial, dacă există doi copii care studiază după două manuale diferite, au acești copii un punct de convergență? Adică, în momentul când dau un examen și cerințele sunt cele care sunt, reușesc ei să se descurce la aceste examene? Adică, studiind după două manuale diferite? Eu zic că da, categoric.
Acum la clasă studiază după un singur manual, dar sunt disponibile și celelalte manuale pe internet în momentul în care... Eu mă referam la doi copii de la școli diferite. Da. În momentul în care este vorba despre un concurs, un examen la care sunt subiecte elaborate din toate manualele, copilul trebuie să le studieze pe toate pentru examene și concursuri. Dar la clasă studiem un singur manual, cel ales de profesor. E firesc, da. Bănuiesc că n-ai să te oprești aici. Bănuiesc că o să mai lucrezi la manuale, pentru că deja ai o experiență, ceea ce dovedește competență, în primul rând, nu? Poate cu aceeași echipă, poate cu altă echipă, nu se știe. Peste câțiva ani, când vei lucra la un nou manual, nu știu, de clasa 6 sau a 7-a, sau cine știe cum va fi oportunitatea, cum vezi un astfel de manual al viitorului? Păi, manualul nostru consider că este un manual al viitorului. Uite, asta e un răspuns foarte bun, da. Da, mi-ar plăcea ca fiecare elev să aibă acces și la manualul digital, pentru că acolo sunt filmulețe, sunt explicații care vin în ajutorul copilului, sunt teste interactive. De când cu pandemia am descoperit multe metode de a utiliza tehnologia online. Visez la Chromebook-uri, la tablete pe care să le aibă fiecare elev în față, să acceseze cu ușurință manualul digital, să nu fie nevoit neapărat să-și care manualul de acasă la școală și invers, să-și păstreze manualul fizic acasă și să folosească, o tabletă, Chromebook la școală. Da, un e-book ar fi minunat. Da, excepțional. Așa văd eu viitorul și cred că vor fi atrași de acest mod de a aborda învățarea, nu numai la biologie, ci la toate disciplinele. Eu mai am o întrebare, pentru că sunt indisciplinat de felul meu. Toți copiii sunt buni, sunt așa, nu ai pe niciunul mai... Toți copiii mei sunt foarte buni. Da? Nu e niciunul care să te contrazică, să spună, doamna profesoară, dar ce înseamnă asta? În momentul în care apar astfel de întrebări, undeva e o neînțelegere și încercăm să o lămurim. Dar copiii sunt docili, cum spuneam. Mi-aș fi dorit să am o astfel de profesoară ca tine. Mulțumesc! Pentru că amintirile mele nu sunt la fel de frumoase și edulcorate, așa, știi, față de prezent. E limpede pentru mine că școala s-a schimbat foarte, foarte mult, în bine, în ciuda tuturor vocilor din media care spun că, uite, se întâmplă asta și așa mai departe. Eu cred că școala s-a schimbat mult în bine. Avem o dovadă concretă aici și am avut încă 2 dovezi concrete la episoadele anterioare ale podcastului nostru de vacanță, Profesori în Biblioteca lui Gelu. Din păcate, ne apropiem de sfârșitul discuției noastre și, potrivit obiceiului nostru de aici, din Biblioteca lui Gelu, cuvântul de încheiere este întotdeauna al invitatului. Dacă mai vrei să ne mai spui ceva, să ne mai dezvolui așa un secret din manualul de clasa 6-a la care ai lucrat, te rog să o faci. Sau poate ne spui despre un copil care are curiozități diverse, nu știu, orice vrei tu. E o întrebare la care trebuie să caut un răspuns. Păi așa e când elevii indisciplinați pun întrebări din ultima bancă, știi? Cel mai mare critic pe care îl voi avea la acest manual va fi fetița mea care intră în clasa 6-a. Ea și-a dorit de când a intrat la școală să facă biologie cu mami și acum are această ocazie. E la aceeași școală unde predai? Da, mergem împreună. Și eu cred că vor fi încântați de acest manual și de faptul că profesoara lor e autorul acestui manual. Unul din coautorii acestui manual. Păi e un lucru bun. Îți doresc să ai mult succes cu manualul acesta, în primul rând pentru copiii care vor învăța de pe acest manual. Mult succes în cariera profesională. Mulțumesc mult. Care este destul de îndelugată deja, dar probabil că simți că poți să faci multe lucruri în continuare, în viitor, și sunt convins că se va întâmpla așa. Și îți mulțumim foarte mult că ai acceptat invitația noastră de a veni în Biblioteca lui Gelu. A fost o plăcere să vorbim, să stăm de vorbă. Și eu vă mulțumesc pentru invitație și pentru mine a fost o plăcere să stau de vorbă cu voi. Mulțumim foarte mult, cu mare drag, dragă Sanda. Dragi prieteni,
episodul numărul 3 al podcastului nostru de vacanță Profesori în Biblioteca lui Gelu, pe care îl realizăm în parteneriat cu editura Paralela 45. A avut-o ca invitată pe doamna profesoară Sanda Buvnilă. Vă mulțumim frumos că ne-ați văzut și ne-ați ascultat. Până data viitoare, vă dorim toate cele bune și, cel mai important lucru, aveți grijă de voi.